Veniți toți cei iubitori de Hristos, cu credință și cu evlavie, la pomenirea cuvioasei Maicii noastre Teodora, care în pustia Sihlei în mare nevoință a petrecut și lumină sihaștrilor s-a făcut. Cu laude să slăvim pe Dumnezeu și să cinstim pe cuvioșii Lui zicând, bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare. Îngerească râvnă din tinerețe având, Teodora, părinții și familia părăsind, departe de lume ai fugit și lui Hristos Dumnezeu, cu mare evlavie ai slujit, pentru care noi smerițim, cu laude te cinstim. Bucură-te, mlădiță sfântă, care prin sfântul botez în Hristos te-ai altoit. Bucură-te, cuvioasă Teodora, care din copilărie lui Hristos Dumnezeu ai slujit. Bucură-te, căci glasul Evangheliei lui ai ascultat. Bucură-te, că pentru dragostea lui de lume te-ai depărtat. Bucură-te că slava veacului de acum ai trecut-o cu vederea. Bucură-te că spre slava lui Hristos ai alergat cu toată puterea. Bucură-te că necazurile veacului de acum pe tine nu te-au împiedicat. Bucură-te, sugă credincioasă a Marelui Împărat, bucură-te, mlădiță tânără cu rod prea frumos, bucură-te, mielușa blândă a lui Hristos, bucură-te că poruncile Evangheliei lui Hristos ai fost ascultătoare, bucură-te, a sfinților pusnici, vrednică următoare. Bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare, bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare. La marea stăruință a părinților tăi te-ai căsătorit, dar prea scurtă vreme în căsătorie ai viețuit. Pe soțul tău la un gând cu tine l-ai adus, căci părăsind lumea, amândoi la viața monahicească v-ați dus. Și lui Dumnezeu a cântat Aliluia. La mână
mănăstirea Vărzărești, cu bătrâna stareță Paisie ai viețuit și pildă de ascultare tuturor călugărițelor ai fost, pentru care cu laudă te cinstim. Bucură-te, Teodora, că prin ascultare și smerenie lui Hristos ai urmat. Bucură-te că și Mântuitorul nostru prin ascultare pe noi ne-a răscumpărat. Bucură-te că prin ascultare și tăierea voi mucenița ta i-a arătat. Bucură-te că prin ascultare smerenie ai câștigat. Bucură-te că prin rugăciune și tăierea voii tale partea Mariei ai ales. Bucură-te că prin smerenie și ascultare roadele mântuirii ai cules. Bucură-te că ascultarea și rugăciunea ți-au fost bogăție. Bucură-te că aceasta înțelegându-o cu nuna lor sfântă ți-a ales ție. Bucură-te că prin ascultare și rugăciune mintea ți-ai luminat. Bucură-te că venind pricoana turcilor la pustie cu stareța ta ai plecat. Bucură-te că pustia și liniștea v-au fost folositoare. Bucură-te, cuvioasă Teodora Moldovei, duhovnicească floare! Bucură-te, cuvioasă Teodora a Moldovei, duhovnicească floare. Ajungând în pustie cu stareța ta Paisia, aceasta întru Domnul a dormit, iar tu sigură rămânând fără de nicio mângâiere, cu rugăciunea te întăreai și din inima lui Dumnezeu cântai, Aliluia, fericitei tale starețe Paisia, către locurile părintești ai socotit să vii, și un loc de liniște în munții neamțului ți-ai ales, pentru care noi nevrednicim, cinstind a ta dorință, cu evlavie te lăudăm. Bucură-te că loc de liniște și de pusnicie ai căutat. Bucură-te că pentru aceasta starețului Varsa nu fie, al sihăstriei ai cerut sfat. Bucură-te că după sfătuirea lui în pustia Siglei ai plecat. Bucură-te că acolo ajungând cu lacrimi din inima lui Dumnezeu ai mulțumit. Bucură-te că foarte te-ai bucurat de acel loc liniștit. Bucură-te că în peștera cea de sub stâncă ai locuit. Bucură-te că acolo cu mărcriș și verdețurile pustiei t-ai hrănit. Bucură-te că duhovnicul tău, ierusalimonahul Pavel, aici te-a găsit.
bucură-te că prin duhovnicești sfaturi te-a povățuit. Bucură-te că de prea curatele taine te-ai învrednicit. Bucură-te că nevoința pusniciei cu mare dragoste o ai primit. Bucură-te că iubitorilor de liniște ai fost vrednică următoare. Bucură-te cu vioasă Teodora a Moldovei, duhovnicească floare. Bucură-te cu vioasă Teodora a Moldovei, duhovnicească floare. Ziua și noaptea petrecând în rugăciunea cea cu lacrimi și în meditațiile cele duhovnicești, din inimă suspinând, lăudai pe Dumnezeu cântând, Aliluia, petrecând vreme delungată în pustia Sihlei cu lacrimi duhovnicești, mai mult decât cu hrana trupului te întăreai și cu nădejdea veșnicelor bucurii în toată vremea te mângâiai, pentru care și noi nevrednicii te lăudăm. Bucură-te că prin rugăciune neîncetată dragostea lui Dumnezeu ai câștigat. Bucură-te că pe treptele urcușului duhovnicesc te-ai ridicat. Bucură-te că pe treapta făpturii morale repede ai ajuns. Bucură-te că pe treapta vederii sfinte te-ai suit. Bucură-te că pe treptele îndumnezeirii prin har ai urcat. Bucură-te că și din îndumnezeirea cea după har ai gustat. Bucură-te că inima ta cu lacrimile dragostei de Dumnezeu o adăpai. Bucură-te că sufletul tău cu nădejdea veșnicelor bunătăți îl mângâiai. Bucură-te că trupul tău cu puțină hrană îl hrăneai. Bucură-te că din verdețurile pustiei și din apă puțin gustai. Bucură-te că ochii minții pururea priveau bunătățile viitoare. Bucură-te cu vioasă Teodora a Moldovei, duhovnicească floare. Bucură-te cu vioasă Teodora a Moldovei, duhovnicească floare. Multe ispite și năluciri de la demoni ai întâmpinat, fericită Teodora, dar având în sufletul tău dragostea lui Hristos, pe toate le-ai biruit și pentru toate ai cântat lui Dumnezeu laudă de mulțumire. Aliluia!
Luminată de preasfântul Duh, ai trecut cu vederea ispitele cele de-a stânga și cele de-a dreapta, care de multe ori năvăleau asupra ta, căci prin darul lui Dumnezeu, cunoscând vicleniile duhurilor celor rele, pururea la rugăciune cu lacrimi către Dumnezeu ai alergat, pentru care și noi cu evlavie te lăudăm. Bucură-te, stâncă duhovnicească, care de vânturilor viclenilor demonii nu te-ai clintit. Bucură-te că, având darul lui Dumnezeu, pe toate le-ai piruit. Bucură-te căci cu multă smerenie lui Dumnezeu te rugai. Bucură-te căci din adâncul inimii tale către El strigai. Bucură-te că frigul, foamea și singurătatea pentru Hristos ai răbdat. Bucură-te că liniștea și rugăciunea pe tine te-a ajutat. Bucură-te că postirea și înfrânarea nu l-ai împuținat. Bucură-te că neîncetatea rugăciune cu milință tărie ți-a dat. Bucură-te că prin rugăciune fierbinte ai biruit. Bucură-te că prin nevoințe duhovnicești ai sporit. Bucură-te că prin trezvia minții pururea ai fost rugătoare. Bucură-te că prin post și rugăciune sfinților sihaștri ai fost următoare. Bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare. Bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare. 60 de ani ai petrecut în pustia Sihlei, în post, în rugăciune răbdând, cu bărbăție nevoințele pusniciei, și din inima lui Dumnezeu cântai, Aliluia, Duhovnicul tău, Părintele Pavel, venea din când în când la tine, aducându-ți pe smeți și altă hrană pustnicească. Iar tu, cu mare smerenie a inimii, la el te spovedeai și sfaturi duhovnicești îi cereai, pe care în inimă le scriai, pentru care și noi, văzând a ta iscusință, te-i lăudăm. Bucură-te că din copilărie Sfintele Scripturi le-ai citit, bucură-te că-și cu învățăturile Sfinților Părinți pe tine te-ai întărit. Bucură-te că învățăturile Sfinților Părinți în viață te-au călăuzit. Bucură-te că viața pusnicilor ai căutat, bucură-te că învățăturile lor pe tine te-au luminat.
Bucură-te că prin rugăciune și citire trezvia minții ai câștigat. Bucură-te că Mântuitorului pururea te-ai rugat. Bucură-te că pe Maica Domnului pururea o ai lăudat. Bucură-te că pe ea pururea mijlocitoare către Mântuitorul o aveai. Bucură-te că nesăvârșire prin rugăciunile ei sporeai. Bucură-te că și rugăciunile sfinților pururea ai cerut. Bucură-te, Sfântă către Sfânta Treime, pururea rugătoare. Bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare. Bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare. Mângâia tu te-ai cu nădejdea veșnicelor bucurii și toate luptele și ispitele veacului de acum. Cu bărbăție de suflet le-ai primit, căci muntele s-a deschis prin rugăciunea ta, cântând cu mulțumire pentru toate lui Dumnezeu. Aliluia! Aliluia! Ispitele și luptele care de la lume, de la trup și de la diavol asupra ta au venit, cu darul și cu ajutorul lui Dumnezeu le-ai biruit, cu lacrimi și suspin din adâncul inimii rugându-te, ai luat de la el îndurare, de aceea și noi cu smerenie te lăudăm. Bucură-te, cuvioasă Teodora, sluga lui Hristos, cea prea-nțeleaptă. Bucură-te că, având milă de la El, ai mers pe calea cea dreaptă. Bucură-te că de la El pururea ajutor ai luat. Bucură-te, slugă înțeleaptă, care pururea Lui ai urmat. Bucură-te că toate cele ale veacului de acum le-ai trecut cu vederea. Bucură-te că Hristos Iisus ți-a fost ție toată mângâierea. Bucură-te, albine duhovnicească, care mierea Duhului Sfânt ai adunat. Bucură-te că în cugetarea cuvintelor Domnului mare dulceață ai aflat. Bucură-te, privighetoare duhovnicească, care pururea lui Hristos ai cântat. Bucură-te, porumbiță cuvântătoare, care pururea pe Hristos ai lăudat. Bucură-te, cuvioasă Teodora, a vieții puznicești râvnitoare. Bucură-te, a multor sihaști vrednici următoare. Bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare. Bucură-te, cuvioasă Teodora,
Moldovei duhovnicească floare. Avut ai puterea în minte patericul și învățăturile celor ce în pustie au locuit și cu desăvârșirea s-au împodobit. De aceea și tu, cu mare dragoste în urma lor, ai alergat și lui Dumnezeu din toată inima ai cântat. Aliluia! Ajunse la adânci bătrâneți, locuind în pustia Sihlei și duhovnicul tău Pavel, trecând către Domnul, postit ai 40 de zile pregătindu-te cu rugăciune pentru viața viitoare. De aceea și noi, înțelegând minunata nevoință, te lăudăm. Bucură-te că-și cu îndelungă răbdare în pustia Sihlei ai viețuit. Bucură-te că, având candela rugăciunii aprinsă în inimă, așteptai pământescul sfârșit. Bucură-te că în credință roditoare Domnul te chema la sine. Bucură-te că din inimă doreai să te sfârșești cu bine. Bucură-te că împărtășirea cu preacuratele taine foarte o doreai. Bucură-te că pentru aceasta lui Dumnezeu mult te rugai. Bucură-te că bunul Dumnezeu rugăciunea ta auzit. Bucură-te că de sufletul tău El s-a îngrijit. Bucură-te că prin niște păsări pe tine te-a descoperit. Bucură-te că acele păsări în trapeza sihăstriei pe geam închis intrai. Bucură-te că pentru tine pâine de pe masă luau. Bucură-te că-și cu pâinea în cioc spre sihla zburau. Bucură-te că Dumnezeu a vrut să te descopere prin aceste spurătoare. Bucură-te cuvioasă Teodora a Moldovei duhovnicească floare. Bucură-te cuvioasă Teodora a Moldovei duhovnicească floare. Văzând călugării din Sihăstria că păsările luau pâine de pe masă și zburau cu ea numai spre Sihla, s-au luat după ele, iar păsările se opreau ca și cum i-ar aștepta, și așa prin aceste păsări te-au găsit pe tine, pentru care laudă au dat lui Dumnezeu cântând, Aliluia, Aliluia. Ajuns au frații care urmăreau păsările odată cu noaptea în pustia Sihlei, unde deodată au văzut între stânci o lumină mare.
și venind mai aproape, lumina a dispărut și le-ai spus: părinților, aruncați-mi o haină. Și unul din frați ți-a aruncat rasa sa, ca să te îmbraci, iar nu-i mirându-ne de această descoperire a ta, lăsuim. Bucură-te, cuvioasă Teodora, care în pustie ai îmbătrânit, bucură-te că în mare sărăcie ai viețuit. Bucură-te că și hainele de pe tine toate au putrezit. Bucură-te că bunul Dumnezeu pe tine te-a descoperit. Bucură-te că pe frații care la tine au venit, i-ai rugat. Bucură-te că le-ai zis să vină duhovnicul Antonie neîntârziat. Bucură-te că frații aceia cu bucurie la Silvestria au alergat. Bucură-te că pe duhovnicul Antonie despre tine l-au înștiințat. Bucură-te că l-a auzit foarte, s-a bucurat. Bucură-te că luând la sine prea curatele taine, spre Sihla a plecat. Bucură-te că ajungând duhovnicul Antonie, pe tine te-a spovedit și cuminecat. Bucură-te, Maică smerită a pustiei luminătoare. Bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare. Bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare. Arătatu-te-a Dumnezeu pe tine, cuvioasă Teodora, capul luminătoare a pustiei Sihlei, pentru care monahii și frații Sihăstriei au dat slavă lui Dumnezeu cântând Aliluia. Îngropat-au cu mare evlavie părinții și frații Sihăstriei. Sfântul tău trup în peștera unde te-ai nevoit, auzind binecredincioșii creștini la sfintele tale moaște alergau, cu credință și evlavie închinându-se și te lăudau zicând așa: bucură-te, cuvioasă Teodora, care cu viețuirea ta pustia Sihlei o ai sfințit. Bucură-te că-și cu sfintele tale moaște pustia Sihlei o ai împodobit. Bucură-te că sfintele tale moaște multă vreme în pustia aceasta au luminat. Bucură-te că prin pronia lui Dumnezeu în altă parte s-au mutat. Bucură-te că în amintirea ta o bisericuță de lemn s-a zidit. Bucură-te că această bisericuță cu hramul schimbării la față s-a sfințit. Bucură-te că de sute de ani creștinii spre peștera ta călătoresc. Bucură-te că pentru evlavia ta purura se ostenesc. Bucură-te că și biserica Sfântului Ioan Botezătorul aproape de peșterea ta s-a zidit. Bucură-te că în schitul Sihla mulți călugări s-au nevoit.
Bucură-te, Maică, a poruncilor Evangheliei păzitoare! Bucură-te, Sfântă, a nevoințelor pusnicești următoare! Bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare! Bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare. Toate cetele de monah și monahii cinstesc evlavie pomenirea ta cuvioasă Teodora. Și aducându-și aminte de nevoințele tale, cu credință laudă pe Dumnezeu, care pe tine te-a întărit, a urmat cuvioșilor părinți și a cântat lui Aliluia, auzita vestea sfințenii tale, Ieroschi monahul Elefterie, cel care în lume ți-a fost soț, care venind la Sihla și aflând peștera ta cu multe lacrimi și suspine, a început a zice către tine așa: Bucură-te, cuvioasă Teodora, care din tinerețe pe Hristos a iubit! Bucură-te că, părăsind lumea în această pustie, ai venit! Bucură-te că și pe mine la viață călugărească m-ai îndemnat! Bucură-te că sfatul și îndemnul tău l-am urmat! Bucură-te că pentru aceasta duhovnicește m-am bucurat! Bucură-te că după plecarea din lume înapoi nu te-ai mai uitat! Bucură-te că lui Hristos cu mare nevoință ai urmat! Bucură-te că în pace și sfințenie călătoria ai săvârșit! Bucură-te că pe Hristos din toată inima l-ai iubit! Bucură-te că pentru dragostea Lui în toată vremea te-ai nevoit! Bucură-te, Maica vieții celei pusnicești râvnitoare! Bucură-te, a pustiei sfântă locuitoare! Bucură-te, cuvioasă Teodora Moldovei, duhovnicească floare! Bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare! Darul lui Dumnezeu te-a umbrit, cuvioasă Teodora, și ți-a ajutat până sfârșit a slujii lui în pusnicească nevoință, pentru care în toată viața ta din inimă i-ai cântat Aliluia, Aliluia.
trecut au sute de ani și numai stâncile de la Sihlam cu peștera ta mărturisesc viețuirea cea pusnicească în care atâția ani ai viețuit. Și astăzi mulțime de monah și monahi, precum și mare mulțime de credincioși, aleargă cu sete duhovnicească să vadă peștera în care te-ai nevoit și să-și ceară sfintele tale rugăciuni în ajutorul lor, pentru care și noi pe tine te cinstim cu aceste smerite laude. Bucură-te, Teodora, că nevoințele vieții pusnicești le-ai răbdat. Bucură-te că prin post și rugăciune în toată vremea te-ai înarmat. Bucură-te că până azi binecredincioșii creștini cu evlavie ție ți se închină. Bucură-te a lui Hristos cerească albină. Bucură-te că mierea cea duhovnicească în sufletul tău ai purtat. Bucură-te că pe Dumnezeu din toată inima l-ai iubit. Bucură-te că El cu al său dar te-a miluit. Bucură-te că prin viețuirea ta ca o lumină ai strălucit. Bucură-te că fecioarelor celor înțelepte ai urmat. Bucură-te că numai fericirea cea veșnică ai căutat. Bucură-te că tuturor poruncilor lui Hristos ai fost împlinitoare. Bucură-te că dreapta în credință ai făcut-o roditoare. Bucură-te cuvioasă Teodora Moldovei, duhovnicească floare. Bucură-te, cuvioasă Teodora a Moldovei, duhovnicească floare. O preacuvioasă maică Teodora, fiind acum în ceata înțeleptelor fecioare și având îndrăsneală către prea înaltul nostru Mântuitor, adu-ți aminte și de noi nevrednicii care suntem în acest veac, petrecând în lupte, în ispite și în necazuri, ca prin sfintele tale rugăciuni să aflăm și noi milă și îndurare de la Dumnezeu, învrednicindu-ne a cânta Lui în veci. Aliluia! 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 Anna! O preacuvioasă maică Teodora, fiind acum în ceata înțeleptelor fecioare și având îndrăsneală către prea înaltul nostru Mântuitor, adu-ți aminte și de noi nevrednicii care suntem în acest veac, petrecând în lupte, în ispite și în necazuri, ca prin sfintele tale rugăciuni să aflăm și noi milă și îndurare de la Dumnezeu, învrednicindu-ne a cânta Lui în veci. Aliluia! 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 Aliluia!
Preoteasă Maică Teodora, fiind acum în ceata înțeleptelor fecioare și având îndrăsneală către prea înaltul nostru Mântuitor, adu-ți aminte și de noi nevrednicii care suntem în acest veac, petrecând în lupte, în ispite și în necazuri, ca prin sfintele tale rugăciuni să aflăm și noi milă și îndurare de la Dumnezeu, învrednicindu-ne a cânta Lui în veci. Aleluia! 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 Anna! Îngerească râvnă din tinerețe având Teodora, părinții și familia părăsind, departe de lume ai fugit și lui Hristos Dumnezeu cu mare evlavie ai slujit, pentru care noi smerițim cu laude te cinstim. Bucură-te, mlădiță sfântă, care prin sfântul botez în Hristos te-ai altoit. Bucură-te, cuvioasă Teodora, care din copilărie lui Hristos Dumnezeu ai slujit. Bucură-te, căci glasul Evangheliei lui ai ascultat. Bucură-te, că pentru dragostea lui de lume te-ai depărtat. Bucură-te că slava veacului de acum ai trecut-o cu vederea. Bucură-te că spre slava lui Hristos ai alergat cu toată puterea. Bucură-te că necazurile veacului de acum pe tine nu te-au împiedicat. Bucură-te, slugă credincioasă a Marelui Împărat, bucură-te, mlădiță tânără cu rod prea frumos, bucură-te, mielușa blândă a lui Hristos, bucură-te că poruncile Evangheliei lui Hristos ai fost ascultătoare, bucură-te, a sfinților pusnici, vrednică următoare. Bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare. Bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare. Veniți toți cei iubitori de Hristos, cu credință și cu evlavie, la pomenirea cuvioasei Maicii noastre Teodora, care în pustia Sihlei în mare nevoințe a petrecut și lumină sihaștilor s-a făcut. Cu laude să slăvim pe Dumnezeu și să cinstim pe cuvioșii Lui zicând, bucură-te, cuvioasă Teodora, a Moldovei duhovnicească floare, bucură-te, cuvioasă Teodora,
O preacuvioasă Maică Teodora, care din copilărie pe Hristos a iubit și pentru dragostea Lui în toată viața ta te-ai nevoit, multe nevoințe și ispite ai suferit și în viața cea pusnicească cu darul Lui Dumnezeu ai sporit. Cu mulțimea înfrânării și a lacrimilor celor duhovnicești, sufletul tău l-ai luminat și în singurătatea pustiei, cu isprăvile faptelor tale celor bune ai strălucit. Pustia Sihlei cu viața ta o ai sfințit și pildă sihaștilor te-ai făcut, iar prea bunul Dumnezeu, la vremea cuvenită, sfințenia vieții tale a descoperit-o și ca pe o comoară ascunsă lumii te-a arătat. De aceea și noi nevrednici, cu evlavie și cu credință, cerem sfintele tale rugăciuni și te chemăm, roagă-te preanduratului nostru Mântuitor, ca și noi păcătoși în vremea vieții noastre și în vremea sfârșitului nostru să dobândim mila și mântuirea Lui, spre a slăvi și a ne închina în veacul de acum și în cel viitor, Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, în vecii vecii Duh, în vecii vecii Duh, în vecii